Salut și bine te-am găsit pe noul meu canal. Ei bine, de ce spun nou? Da, fiindcă am avut un canal cu numele Simple, dar mă rog, știi, cam toți știți asta, nu trebuia să o mai spun, dar în fine, o mică informație pentru cei noi. Ei bine, da, în episodul ăsta nu o să fac foarte multe, dar aveți un gameplay cu CSGO Surf pe fundal, nu sunt foarte bun, dar am zis să fac. Da, cam ăsta doar o să mă prezint. Eu sunt simplu, după cum știați, mă cheamă Adrian în viața reală. Am 14 ani, fac YouTube cam de 2 ani. Hai să zic, 2 ani, cam așa. Și da, chiar îmi place ceea ce fac. Păi, să vă spun și de ce m-am apucat de un nou canal. Am început un nou canal fiindcă pe canalul vechi, mă rog, hai să zic așa, nu mai aveam deloc activitate. Deci, aoleu, se uitau foarte puțini. Da, și m-am gândit să revin cu ceva mai bun, ceva care să vă atragă pe toți, să zic așa, gen microfon mai bun. E bine, episodul ăsta nu, pentru că mi-am dat comandă de microfon, un Razer, nu mai știu cum se numește, dar e vreo 8 milioane, sper că se merită, am strâns banii ăștia ceva mai mult timp și sper că se merită. Și, na, o să editez, o să fac ceva mai amuzant, gen The Real Red. O să fiu gen The Real Red Junior, chiar și dacă poate nu o să fie așa de amuzant ca el sau popular, ei bine, încerc. Da, din păcate nu o să mai fac Minecraft, nope. Acest canal o să fie doar cu CSGO și poate uneori jocuri gen Call of Duty 3, Black Ops 3, desigur. Și na, mult mai multe jocuri. Păi, da, în primul rând vreau să-mi cer scuze pentru că o să fiu puțin cam inactiv săptămâna asta pentru că sunt plecat și da. Păi cam atât vreau să vă spun. Eu am fost Simple, ceau.